Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi avem mai multe informații interesante, informații fierbinți. Avem chiar un videoclip în care se demonstrează natura criminală a activităților rusești din Ucraina și aici mă refer la activități asupra civililor și este vorba despre faptul că deminatori ucraineni civili susținuți de un program danez de deminare, au fost uciși într-un atac rusesc. Vă prezint în materialul de astăzi imagini sugestive. GUR, Serviciul de Informații Militare al Ucrainei, a arătat cum distruge de această dată militarii ruși care intră în regiunea Dniepropetrovsk. Poate veni la Kiev. Zelenski, ironic, a răspuns propunerii lui Putin de a se întâlni la Moscova. MiG-29 și F-16 pe care Ucraina le are în dotare sunt interoperabile cu rachetele IRAM pe care le va primi 840 de bucăți în 2026. O analiză foarte interesantă a celor de la militar noi. Trump își exprimă sprijinul pentru garanțiile de securitate pentru Ucraina și subliniază rolul Europei. De fapt, Trump, așa cum veți vedea, va încerca să paseze cât mai mult din responsabilitatea pentru Ucraina, dacă nu toată responsabilitatea, că deja toate cheltuielile sunt pe Europa. Așa că nu mai este nimic de, nu mai am niciun dubiu, mai ales după ce am văzut și ieri cum au dat jos literele acelea de la Pentagon și pentru că așa a vrut Krasnov, a redenumit Pentagonul în Ministerul de Război. Ministerul de Război, crezând el că așa o să încălzească și o să se sperie chinezii și rușii de noua lui denumire a Pentagonului. Dimpotrivă, Pentagonul avea o imagine foarte puternică în ochii lumii, iar acum el ce a făcut este un mare fâs. Un mare fâs care nu acoperă acea întâlnire dintre cei trei dictatori și se vede că acești trei dictatori ai Chinei, ai Rusiei și ai Coreei de Nord sunt mult mai puternici și mult mai uniți decât Statele Unite ale Americii, care a amenințat tot ieri cu taxe și cu tarife noi, pentru că Uniunea Europeană și-a permis să dea o amendă de 3,5 miliarde de euro Google, companiei din spatele Google Alphabet, spunând că sunt niște taxe nedrepte și susținând că dacă nu Uniunea Europeană, șantajând Uniunea Europeană că dacă nu renunță la aceste taxe, la aceste amenzi și aceste penalități împotriva Google, va introduce taxe, va introduce tarife noi pentru Uniunea Europeană, altele decât cele introduse până acum, nu știu, 15% parcă erau tarifele. Deci Statele Unite ale Americii, încetul cu încetul, rămân singure, vor rămâne singure, se vor transforma dintr-o democrație de tip liberal într-un regim feudalist tehnologic, pentru că și această ultim exemplu merge în sensul ăsta. Trump apără companiile digitale, da? Companiile high-tech. Google face parte din această coaliție a feudalismului tehnologic pe care Statele Unite ale Americii vrea să-l introducă, pe care liderii MAGA din Statele Unite ale Americii vor să introducă, pentru că nu toți cei din Statele Unite ale Americii vor acest lucru, vor regresul Statelor Unite. Și mă întreb dacă nu cumva până la finalul mandatului lui Trump acesta nu va da un decret prezidențial. Știu că nu este posibil, știu că potrivit Constituției americane președintele nu poate să facă așa ceva, dar de ce nu? Donald Trump a desființat și Pentagonul ca idee, lumea va avea în minte acest lucru și atunci să introducă posibilitatea
unui al treilea mandat pentru președinție în Statele Unite ale Americii sau, de ce nu, mandate nelimitate, da? Sau să încerce să-l bage pe gât forțat pe vicepreședintele Americii, J.D. Vance. Deci sunt foarte multe lucruri negative. În orice caz, Statele Unite ale Americii nu se mai poate numi o democrație liberală, este o democrație de tip iliberal în acest moment și riscă să se transforme într-un sistem autocratic, într-un sistem de tipul feudalismului tehnologic, în care lorzii sau stăpânii acestor mari companii high-tech vor pune stăpânire pe destinele Statelor Unite ale Americii. Bun, și acum trecem la subiectele noastre. Iată niște imagini care ne dovedesc nouă că, din păcate, Rusia continuă să lovească civili, pentru că deminatorii aceștia erau civili și erau susținuți de către statul danez în efortul lor de a demina, de a curăța câmpurile morții pe care tot Rusia le-a lăsat pline de mine. Și așa cum se pot vedea în aceste imagini, rușii au făcut o nouă crimă de război. GUR a arătat cum distruge militari ruși care intră în regiunea Dnepropetrovsk. Luptătorii din forțele speciale Timur ale Direcției Principale de Informație a Ministerului Apărării Ucrainean au arătat o înregistrare video despre cum au dejucat planurile ocupanților de a pătrunde până la granițele regiunii Dnepropetrovsk. Se observă că grupuri mici de ruși au încercat să traverseze linia de contact și să ocupe poziții de tragere în clădiri pentru a acumula forțe și pentru a efectua alte atacuri asupra pozițiilor ucrainene. Videoclipul arată distrugeri ale clădirilor aparent populate de către militari ruși cu ajutorul dronelor ucrainene. Deci imagini foarte sugestive. Ocupanții ruși care au supraviețuit atacurilor cu drone ucrainene au fost dezarmați de trupele de asalt ale frăției musulmane. Ia uită-i pe ucraineni cum i-au încercuit, da? La cât mai mulți cioloveci înainte. Poate va veni la Kiev, spune Zelenski ironic, răspunde Zelenski ironic propunerii lui Putin de a se întâlni la Moscova. Și vedem că Zelenski este într-un interviu pe care l-a dat celor de la ABC News, respingând invitația lui Vladimir Putin de a veni la Moscova pentru discuții, cerându-i în schimb liderului rus să vină la Kiev. Poate veni la Kiev. Eu nu pot merge la Moscova când țara mea este sub foc zilnic de rachete. Nu pot merge în capitala acestui terorist. Putin înțelege asta, a răspuns Zelenski. Potrivit președintelui ucrainean, propunerea lui Putin părea o modalitate de a amâna o adevărată întâlnire. Dacă o persoană nu dorește să se întâlnească în timpul unui război, poate desigur să propună ceva ce va fi inacceptabil pentru mine sau pentru alții, a remarcat Zelenski. Ucraina va primi 840 de rachete IRAM în 2026. Livrarea primului lot de 840 de rachete IRAM din cele 3350 promise Ucrainei către Ucraina este programată pentru octombrie 2026. Despre acest lucru a relatat Aviation Week, citând documentele forțelor aeriene ale SUA aflate la dispoziția sa. Un lot de probă de 10 rachete este așteptat să fie livrat Ucrainei încă din octombrie anul acesta. Un raport al Agenției de Cooperare în Securitate și Apărare al Congresului SUA a confirmat posibilitatea utilizării acestor rachete de pe avioanele de vânătoare americane F-16 și cele sovietice M-29. Conform documentelor, un buget de 225 de milioane de dolari și un proces accelerat de achiziții, grupul de lucru pentru exportul de arme a petrecut puțin peste un an pentru a solicita IRAM, adică
rachete cu rază lungă de acțiune. A semnat contracte cu 2 companii de apărare, a testat armele pe un poligon de testare din SUA și pe avioanele de vânătoare din seria MiG și pentru a obține aceste prototipuri. Rachetele proiectului IRAM sunt fabricate de către 2 companii, Co-Aspire și din Virginia și Zone 5 Technologies din California. Racheta RAACM, adică Rapidly Adaptable Affordable Cruise de la Co-Aspire cântărește 250 de kg și este echipată cu un focus cu un efect combinat de penetrare și fragmentare. Este concepută să se utilizeze cu un detonator cu mai multe moduri de funcționare. Racheta poate fi montată pe o platformă de aeronavă și poate atinge viteze subsonice până la 200 de metri pe secundă. Totodată, caracteristicile tehnice ale variantei de rachetă de la Zone 5 Technologies, Rusty Dagger, nu sunt dezvăluite momentan, dar datorită similarității specificațiilor tehnice, acestea ar trebui să fie apropiate de cele ale rachetei de la Co-Aspire. La sfârșitul lunii august, oficialii americani au aprobat oficial vânzarea a până la 3350 de rachete IRAM către Ucraina. Agenția de Cooperare în Securitate și Apărare a notificat Congresul american cu privire la acordul de export, stabilind o perioadă de 30 de zile pentru ca legislatorii, adică cei din Parlament, din Congres, să revizuiască contractul propus. Producția de rachete IRAM Extended Range Attack Missile pentru Ucraina a început în primăvara anului 2025. Rachetele IRAM sunt dezvoltate ca parte a unui program de creare a unor noi rachete de croazieră relativ ieftine pentru forțele aeriene americane și ucrainene. Trump își exprimă sprijinul pentru garanțiile de securitate pentru Ucraina și subliniază rolul Europei. Președintele SUA, Donald Trump, a semnalat pe data de 5 septembrie că Washingtonul va ajuta la furnizarea de garanții de securitate pentru Kiev, dar a subliniat rolul principal al Europei în acest efort. Vor rezolva asta, îi vom ajuta. Uite, vrem să salvăm multe vieți, le-a spus Trump jurnaliștilor de la Casa Albă când a fost întrebat despre potențialele garanții de securitate. Europa va fi de departe prima care va intra, iar ei vor să fie primii și vor să vadă cum se termină. Declarația repetă declarațiile anterioare ale lui Trump despre sprijinul SUA pentru eforturile conduse de Europa pentru a proteja Ucraina împotriva unei viitoare agresiuni rusești în cazul unui armistițiu. Președintele SUA nu a oferit detalii despre ce ar implica asistența SUA. Trecem la ziua 1291 a războiului din Ucraina. Cu pierderile rusești în ultimele 24 de ore, 960 de militari ruși, 2 tancuri, 39 de piese de artilerie, un mijloc de apărare antiaeriană rusește au fost distruse de către armata ucraineană și vedeți în această imagine lista cu pierderile rusești atât de la începutul invaziei în prima coloană cât și în paranteze în ultimele 24 de ore. Trecem la hărțile furnizate de către analiștii Deep State și începem cu partea de sud a Ucrainei. Vedem că n-au existat avansuri rusești din fericire în zona Herson. În zona Zaporojie, așa cum se poate vedea, există niște avansuri rusești, nu sunt consistente, dar există și trebuie să le prezentăm. Este vorba de aproximativ 3 km pătrați de teritoriu ocupat de către ruși în ultimele 24 de ore la sud de Janvarske. Mergem mai către nord, către zona Pokrovskului și vedem că aici frontul a rămas înghețat în ultima săptămână, așa cum se poate observa. Rușii încă reușesc printr-un miracol, să stăpânească, cuceri Viarul, fiind în
cercuire, sunt încercuiți de către ucraineni. Vom vedea cum se va termina această aventură. Zona Ceasov-Iar și puțin mai la nord de Ceasov-Iar, înspre Izium, vedem că ucrainenii au reușit la rândul lor să elibereze Novo-Mihailivka, deci această zonă în care eu o estimez la fel undeva la 3 km pătrați de teritoriu pe care ucrainenii au reușit să le elibereze. Deci astăzi este până acum un avans rusesc acoperit de către eliberarea ucraineană de la Novo-Mihailivka, dar vedem că rușii în zona Kupiansk, așa cum se poate observa la nord de Kupiansk în această hartă, au reușit să înainteze la Krasne-Perșe și la nord de Krasne-Perșe, tot așa undeva la 3-4 km pătrați. Dăm un ochi să vedem la Vovchansk. Vovchanskul, așa cum se poate observa, nu are modificări ale fronturilor și, din câte știu eu, nici zona Sumă, Kursk, nu a produs modificări, așa cum se poate observa. Ucrainenii rămân înrădăcinați în Tetkino și în sud-vestul Kurskului, dețin teritorii rusești în aceste zone, iar după ce au reușit să elibereze Kindrativka și Andriivka, ucrainenii au rămas pe poziții destul de puternice, pentru că n-au mai existat modificări ale fronturilor de aproape 3 săptămâni. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 5 septembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului și avem aici mai multe informații de top. Președintele Putin a respins legitimitatea președintelui Zelensky și a declarat că este imposibil să se încheie un acord de pace cu actualul guvern ucrainean, eliminând practic în acest fel posibilitatea unor negocieri serioase de pace. Putin și alți oficiali ruși continuă eforturile de a degrada unitatea occidentală și de a descuraja sprijinul occidental pentru Ucraina, inclusiv subminarea potențialelor garanții de securitate post-belice. Forțele ucrainene continuă să atace infrastructura militară și energetică rusească de pe teritoriul rusesc și din Ucraina ocupată, iar statul major general al forțelor sistemelor fără pilot ucrainene au raportat că elemente ale forțelor lor și ale forțelor de operațiuni speciale SSO și Direcției Principale de Informații Militare GUR au atacat rafinăria de petrol Reazan în noaptea de 5 septembrie. Și, așa cum știm, au distrus bună parte din capacitatea rusească de procesare a petrolului în cea de-a patra, că era cea de-a patra ca mărime rafinărie rusească. Relațiile ruso-azere continuă să se deterioreze. Un lucru foarte bun, vedeți în această imagine și puteți să citiți acest articol dacă sunteți interesați. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și o să încep cu cele din regiunea de pe axa nordică, cu zona Sumă, Kharkiv, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, avem aici Kostiantinivka, Druzhivka, deci direcția Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk și axa sudică Zaporojie, Kamianske și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!